sunt Caterina Pruteanu și asculți Pentru Mai Bine, un podcast pentru conversații cu tâlc, alături de oameni care îndrăznesc să schimbe lumea. Podcastul Pentru Mai Bine este realizat în cadrul proiectului Our Food, Our Future și este finanțat de Uniunea Europeană. Viziunea Our Food, Our Future este bazată pe un sistem alimentar sustenabil și just din punct de vedere social, construit pe drepturile omului și condus după principii agroecologice. În acest nou sistem, suveranitatea alimentară devine realitate. Am vorbit de-a lungul acestui sezon despre cât de complex este drumul hranei, din momentul în care plantăm primele semințe, până ajunge în casele și în farfuriile noastre, cu toate efectele asupra naturii și a sănătății oamenilor. Însă, impactul pe care îl au alimentele pe care le consumăm nu se limitează la sănătatea noastră fizică. Relația noastră cu mâncarea poate deveni una complicată, cu perioade mai întunecate, sau dimpotrivă, echilibrată și satisfăcătoare. Unii dintre noi mâncăm prea mult, alții prea puțin, unii ne hrănim pe fugă sau doar în fața ecranelor, toate acestea fiind obiceiuri care s-au format în urma unor experiențe timpurii sau cu o încărcătură emoțională puternică. În animația Ratatouille, de exemplu, criticul culinar gustă din mâncarea pusă în fața sa și este imediat transportat în timp, în bucătăria mamei lui, unde era hrănit cu același fel de mâncare. Iar asta e o imagine cu care probabil rezonăm cei mai mulți dintre noi, pentru că una dintre superputerile hranei este aceea de a crea asocieri care pot rămâne cu noi chiar și o viață întreagă. Ca să aflăm ce am putea face în mod concret pentru ca hrana pe care o consumăm să ne facă să ne simțim și să trăim mai bine, am invitat-o azi pe Alina Flora, psihoterapeută și cofondatoarea Somatic Center. Alina, mersi că ai acceptat invitația noastră și intru direct în subiect. Spune-mi, te rog, în ce fel ne pot influența emoțiile comportamentul nostru alimentar? Da, într-adevăr foarte mare e impactul și cred că undeva, știi, legătura asta a noastră atât de puternică dintre mâncare și emoții, cred că vine de undeva de foarte de demult. Pentru că dacă stăm să ne gândim, bebelușul imediat ce se naște este pus la sânul mamei și hrănit cu hrană fizică, dar și emoțională. Adică copilașul acela, în momentul acela, primește și confort, stare de bine, iubire. Crezi că ăla e momentul în viața sau în startul fiecărui individ când se confundă... Da, se întrepătrund exact, foarte, emoțiile. foarte bine. Adică sau nevoile cu emoțiile, Da, de fapt. Pentru da. că dacă stăm și ne gândim, hrana ar putea fi considerată o nevoie și atât. Dar e mult mai mult de atât, de fapt. Da, e mult mai mult de atât și împlinește cu mult mai mult decât nevoia de hrană fiziologică, așa, pentru a trăi din punctul ăsta de vedere. Este și o hrană emoțională, cum spuneam, și mai ales în multe culturi, nu doar la noi, cu atât mai mult observ că sunt foarte întrepătrunse aspectele astea două, pentru că de multe ori e împletită cu partea asta socială și de socializare, știi? Noi ne întâlnim cu familia, cu prietenii la multe mese. Deci tot din copilărie. Să știi că cam acolo ajungem de fiecare dată. E un lucru uimitor pentru mine și eu nu reușesc să mă opresc din uimire de cum funcționăm noi ca oameni. Pur și simplu face parte din sufletul nostru, știi? Exact amintirile de care spuneai la început, că ok, ne poate trezi o amintire, de exemplu, mirosul de lapte fiert, știi? Îmi aduc aminte când eram copil, mai mă duceau părinții la țară, la o mătușă de-a mea, de pe mamă. Și ea, după ce făcea mămăliguța, știi, în ceaunul ăla, punea după aia și fierbea laptele. Era, nu știu cum,
E un miros aparte ăla. De lapte fiert în ceaunul de mămăliguță, știi? Exact, da. Care nu... Ceaunul ăla încins, care dă un miros specific. Da, pe plita cu lemne. Și nu e... N-ai cum să-l confunzi. De aceea, inclusiv când vorbim despre traumă, știi, de multe ori chiar un miros. Uite, că ne plimbăm pe copou, să spunem, da? Și mirosim la un moment dat teiul. Depinde pentru fiecare, știi, ce experiențe a avut în preajma teiului și ce amintiri poate să-i trezească. La fel e și cu mâncarea. Mai vorbeam, de multe ori am ajuns la partea asta, știi, inclusiv în discuțiile cu oamenii și îmi spuneau unii de plăcintele bunicii, știi? De obiceiurile de a sta cu toții împreună în jurul mesei. Și aici, la obiceiuri, e foarte nuanțată, știi, discuția. Da, pentru că poate să fie, știi, apropo și de credințe sau de ce am primit, de ce ni s-a transmis din familia noastră de origine. Cum sunt, da, multe vorbe dintre astea din popor, trebuie să mănânci tot din farfurie. Ok. Și atunci s-ar putea, ști, apropo, o persoană care poate, nu știu, chiar își dorește să adopte un stil de viață ceva mai sănătos, poate să se izbească de credința asta din familia sa, știi? Că trebuie să mănânci tot din farfurie. Sau poate ajunge la mese luate în familie sau cu prietenii și să nu se poată opri, ca și cum are implementat un program care trebuie să meargă până la cap. Da, e presiunea aceea că trebuie să termini ce a început. Exact. Și atunci am fost într-un fel programați să derulăm programul până la capăt și să mâncăm tot din farfurie. Dacă asta tot am auzit ani de zile, poate, în familia în care ne-am născut. Da, sau când mergem în vizită, nu mai zic că acolo sunt cele mai sensibile lucruri, știi, la părinți, la... Că se amestecă foarte multe sentimente, de fapt. Da, da. Și am întâlnit persoane, chiar și eu am fost în vizită și am întâlnit persoane care se supărau dacă nu mâncam tot din farfurie. Și atunci... Bine, eu am încercat să adopt alte strategii și le-am explicat că nu are nicio legătură cu modul chiar foarte bun în care gătește persoana. Dar că eu, pentru sănătatea mea și pentru mine, poate am nevoie să nu mănânc chiar din toate sau să mănânc doar câte puțin, știi? Dar felul ăsta în care reacționezi la presiunea pe care o pun ceilalți când vine vorba de hrană, are în mod cert legătură cu ce spuneai tu mai devreme, cu traume pe care le-ai avut sau nu le-ai avut și cu felul în care tu poți fi suficient de puternic în momentul acela să-ți asumi stilul de viață sau părerile până la capăt sau dimpotrivă să cedezi în fața presiunii celorlalți. Da, așa e. Te-aș întreba acum despre un concept acesta al plăcerilor vinovate când vine vorba de hrană. Mi se pare, eu nu rezonez deloc, nici măcar cu sintagma asta, mi se pare că e foarte contradictorie. Mi-e greu să mă simt vinovată pentru lucrurile care îmi fac plăcere. Dar pot înțelege de ce un comportament alimentar bazat probabil mai mult pe zahăr sau carbohidrați care îți dau un anume boost în momentul respectiv poate ulterior fi însoțit de un sentiment de vină. Mi se pare că e un sentiment extrem de puternic care vine la pachet cu rușine, cu o încărcătură foarte grea emoțională. Cum ajungem să simțim toate sentimentele astea atât de negative în jurul unui obicei care ar trebui să fie atât de plăcut și ar trebui să ajute la împlinirea unei stări de moment? Da, da. E într-adevăr, emoțiile acestea, vinovăția și rușinea, sunt dintre cele mai bine rădăcinate, aș putea spune, pot fi în noi, în funcție de, la fel, de experiențele prin care am trecut, în
în copilăria noastră, pentru că acolo se clădește cumva, știi, fundația noastră ca oameni. Și atunci e foarte important, adică aspectul ăsta poate să depindă dacă noi avem un tipar deja în noi de a avea relații dintre astea în care ne simțim vinovați sau simțim rușine. Poate că am trăit în copilărie foarte multe experiențe în care efectiv ni s-a pus în brațe o anumită responsabilitate. De multe ori e posibil nici să nu fi fost a noastră, știi? Dar efectiv copilul ia de bun tot ce ajunge la el, mai ales de la părinții săi, care cumva, când suntem copii mici, părinții sunt pentru noi ca niște Dumnezei cumva, adică e tot universul nostru, e tot universul copilului mic. Și acolo, în funcție de relaționarea cu ei, dacă ei sunt îngrijitorii copilului, acolo se formează toată ființa, în fine, sau deci, se deformează. Atunci momentul cel mai important ca să implementăm și să dăm startul unor obiceiuri sănătoase. Da. Adevărat? Da. Începem de acolo. Atunci, hai să vorbim un pic despre ce putem face concret ca mâncarea pe care o consumăm să ne facă să ne simțim mai bine sau cel puțin să nu ne producă toată suita asta de sentimente negative. Da. Aici mai e un aspect. Știi, uite, spuneai tu adineauri că, uite, poate ne vine să mâncăm un dulce sau da, așa de plăcerile vinovate. Acestui ultim episod, așa discuție cu tine așa. Și eu sunt încercată de diverse tentații pe care nu le-am neapărat în viața de zi cu zi și e clar că sunt niște tulburări, sunt perioade probabil, adică intervine oboseala sau un întreg comportament dezordonat care duce și la alegeri dezordonate în ceea ce privește hrana. Da, poate să fie și lucrul ăsta, exact. Pe de altă parte, cumva, știi, în societatea în care trăim astăzi, gusturile noastre ne-au tot fost provocate cu multe componente din alimentele pe care le găsim astăzi în toate magazinele, care de multe ori poate nu erau naturale, dar care au potențat foarte mult gustul și cumva, știi, corpul a prins ideea, aș putea accesa lucrul ăsta, dincolo de faptul, da, că dulcele trezește acolo și poate da dependență, da, că se întâmplă efectiv niște reacții chimice în corp și atunci putem ajunge inclusiv la dependența de mâncare, de dulciuri. Cumva e același mecanism ca și la celelalte dependențe de substanțe. Și e important, adică, să vedem cum facem, uite, când apare o poftă, de exemplu, știi? Exact, te lupți cu ea sau accepti că treci prin perioada asta, adică în care vrei să mănânci niște ingrediente, să zicem, pe care nu le incluzi în dieta ta în mod normal. Foarte frumos ai nuanțat, tu știi? Te lupți sau accepti? Da. Ideea este că nu cred că, în fine, pe lângă formarea mea în psihoterapie, am avut, cred că, un interes personal să înțeleg cât mai bine cum funcționează inclusiv corpul fizic. Și am făcut și ceva cursuri de nutriție, dar din punctul ăsta de vedere, știi, cred că e important cumva să putem să facem diferența și să putem să facem diferența între, ok, uite, astăzi am o poftă să mănânc o prăjitură cu ciocolată, de exemplu. Ok, o mănânc astăzi. Ideea este, știi, de plăcerile alea vinovate, că nici în consilierea nutrițională nu se
și nici eu personal nu merg pe ideea de a tăia, știi, de pe lista sau din meniul nostru ceea ce ne face plăcere să mâncăm. Ci mai degrabă aș spune că e mai important de văzut măsura. Și combinația și ingredientele. Acelei prăjituri cu ciocolată care poate să fie într-o formă cât mai sănătoasă posibil. Exact. Și acum, slavă Domnului că avem multă informație, dacă vrem să o găsim, de cum putem să gătim și mai sănătos, fără să adăugăm tot felul. Și mi se pare că inclusiv procesul de gătire a devenit din nou unul foarte popular, adică e prezent și pe rețele de socializare, ideea de a găti împreună cu familia sau pentru familie e deja din ce în ce mai, adică face parte cumva din viața noastră, din nou nu mai e văzut așa ca ceva ce fac femeile care stau acasă sau mamele sau nu știu, atunci când chiar trebuie să gătești neapărat. Da, e mai prezent în partea aceasta de socializare de care vorbeam, într-adevăr, gătitul, și cred că poate să fie un lucru frumos ăsta și bun, știi? Mi-aduc aminte când era copilul meu mic că îi plăcea când mai făceam ceva cu aluat, știi, să vină cumva să bage mâinile acolo. Să frământăm, așa să zic, împreună în rarele, aș zice eu, dăți în care eu am făcut asta, pentru că frământatul nu e cea mai plăcută activitate pentru mine. Dar mi-amintesc de copilul meu că era așa, știi, și cu făina aia era un adevărat nu știu, festin pentru dânsa, știi, să poată să intre așa până cu mâinile până la coate în făină, adică era și vorba de relaționare acolo, știi? Da, și dacă privim, știi că tu vorbești foarte mult despre copilărie ca momentul cel mai îndepărtat pentru individ în care se așează lucrurile care ulterior devin comportamentul lui de zi cu zi. Deci merge un pic chiar mai departe să vorbim despre copilăria asta ancestrală aproape sau despre moștenirea asta a unor tradiții mult dincolo de generațiile persoanelor sau familiei din jurul nostru. Pentru că hrana a avut un rol, adică sau procedeul prin care oamenii găteau înainte era un întreg ritual, adică erau asociate cu diverse credințe, rituri, frământatul pâinii de care vorbești, alunga spiritele rele, în unele culturi îl făceau doar femeile căsătorite, în altele doar femeile tinere, care nu erau încă căsătorite, adică sunt o groază de mituri și legende și superstiții în jurul hranei. Parte din ele transmise până astăzi, nu mai suntem noi o societate atât de sacră sau orientată spre sacru, dar parte din ele se păstrează și astăzi. Inclusiv acel nu vorbi în timp ce mănânci sau termină tot din farfurie. Vine dintr-o formă de respect străveche pe care oamenii o acordau hranei, care era și mai rară, care era și mai greu de accesat. Da, și mie îmi place foarte mult partea asta de ritual, să știi. Și cumva cred că avem nevoie în lumea în care trăim să ne amintim de lucrurile astea, știi? Să ne întoarcem așa la ce ne făcea bine, poate, sau ce făcea bine oamenilor în trecut. Poate de asta și toate pâinile care au apărut pe Instagram în perioada pandemiei au fost tot o formă, de fapt, concretă a unei nevoi pe care oamenii o aveau de a se așeza un pic cu ei, de a-și lua timp și de a face lucrurile astea foarte simple, de fapt. Da, și apropo de ritual, mă uit că și mama mea și în prezent, ea când se apucă de un lucru de făcut, inclusiv de frământat sau de făcut mâncare, își face o cruce și spune o rugăciune, știi? Și inclusiv când face cozonacul pentru Paște, știi? Sau Pasca, când frământă aluatul acela, face un semn al crucii după aceea, când a terminat de frământat, apropo de ritualuri, știi? Cred că mereu cumva în trecut, mai mult decât azi, poate, că azi s-a pierdut mult din lucrurile astea, din păcate aș zice eu, se împletea,
știi, cumva gătitul, inclusiv gătitul cu partea asta spirituală. Ceea ce cred că putea să ajute oamenii să fie mai în contact cu ei înșiși și cu partea divină din ei, știi? Deci cu hrana. Te-aș întreba și cu hrana, da. Legat de conceptul ăsta de comfort food. Dacă el e unul specific, deci vremurilor noastre, sau de fapt aceste puseuri de alimentație nesănătoasă sau grăbită existau dinainte, doar că nu aveam numele pentru asta? Sau e o chestiune dată de ritmul ăsta în care trăim azi? Da, eu personal cred că e o chestiune dată de ritm. Pentru că am ajuns să trăim cu o viteză maximă, nu știu. Efectiv, văd și în cabinet, știi, că vin uneori oameni care nu reușesc să se oprească. Nu reușesc să se oprească din vorbit, nu reușesc să se oprească dintr-o activitate pe care o fac, nu reușesc să se oprească niciodată aproape, aș spune. Inclusiv și somnul, îmi povestesc cu unele persoane că e foarte agitat, că e un ritm mult prea rapid al vieții de astăzi, cred eu, care ne rupe cu totul, adică ne rupe de noi înșine. Noi nu mai avem timp să ne oprim puțin și să ne conectăm cu sufletul nostru. Să conștientizăm, ok, ce se întâmplă cu mine în momentul ăsta? Ce simt în sufletul meu? Cum mă simt în corpul meu? Sunt mulțumită? Nu sunt mulțumită. Mă simt împlinită cu viața pe care o am. Asta e ceea ce simt că e pentru mine. Am ales cu adevărat ce a fost bine pentru mine sau am ales ce au vrut alții. Ce spui tu, Alina, sună așa ca un ghidaj spre meditație. Și o voce foarte plăcută, de altfel. Dar cum putem face concret să întrerupem, nu știu, un șir de reacții sau sentimente pe care le avem, mai ales să întrerupem această aplicabilitate a ceea ce simțim în hrană? Adică cum facem să ne oprim? Pentru că e clar că unii dintre noi nu comit doar acele plăceri de moment sau acele recompense, nu știu, pe care și le dau într-un anumit moment. E clar că devine apoi un stil de viață foarte dezordonat și nu doar emoțiile influențează hrana, dar și ceea ce mâncăm ne influențează stările, corect? Da. Și poate vorbim un pic despre asta acum. Da, da. Cumva, știi, aici e o pantă, aș spune, destul de riscantă, știi? Ok, că odată îți faci o poftă, 2, 3, dar când deja se repetă ceva, e bine să ne uităm acolo. Și e bine, într-adevăr, să ne uităm la ce simțim în interior. Și atunci când, de exemplu, pentru că, uite, e foarte mare în prezent rata obezității, știi, la multe persoane e întâlnit, adică kilogramele în plus. Asta eu cred că este în strânsă legătură cu stresul la care suntem supuși în prezent, în perioada în care trăim, și cu ritmul ăla, știi, de care vorbeam adineauri. Și după o zi dintre asta plină, știi, și în care persoana a alergat între diverse sarcini, nu mai spun, cu tot stresul pe care la unele joburi există și e foarte ridicat, știi, ajunge persoana acasă. Și de aceea și seara, cumva, e momentul cel mai sensibil, așa, și mulți oameni când ajung acasă simt, probabil, după o zi dintre asta plină, știi, nevoia de relaxare. Și atunci nevoia asta de relaxare e foarte ușor, pentru că cu tot zahărul care e prezent și în pâine inclusiv, da? În tot ce luăm de la supermarket,
E foarte ușor, adică să ne ducem către lucruri care nu sunt tocmai sănătoase și să creăm ușor, știi, o seară, 2, 3, 10, 20 și tot așa ușor ne facem un obicei nesănătos și putem ajunge seara să ronțăim tot felul de lucruri, în cazul în care n-am ronțăit pe parcursul zilei, că și aici e o poveste că mulți oameni sar peste micul dejun, de exemplu. Dacă mai apucă la serviciu să mănânce ceva sau să ronțăie ceva, știi? Și ajung să mănânce seara acasă și de multe ori ajung să mănânce tot în graba aia sau mâncatul ăla compulsiv, dar care într-o anumită măsură se și justifică dacă nu ai mâncat în ziua respectivă decât așa pe aici, pe acolo. De aceea e și important cumva o anumită organizare a meselor, știi, e importantă masa de dimineață. Ok, la prânz să încercăm să ne luăm o masă de o pauză. Cât durează să devină obicei un astfel de ritm? Adică să zicem că eu sunt o persoană care mănânc foarte dezordonat, vreau să încep să rezolv această problemă și să introduc aceste mese regulate în timpul meu. Cât timp îmi ia ca corpul să respecte aproape de la sine acest orar? Da. Se spune că 21 de zile este nevoie așa ca să intre cumva în obiceiul nostru. Eu aș spune că putem să prelungim. Adică să fim atenți și după 21 de zile, clar, să nu... Clar. Și e foarte important de observat, uite că ai întrebat tu, ok, ce putem face dacă am intrat într-un cerc dintre ăsta vicios, știi? Uite că am ajuns și ne-am obișnuit seara în continuu, când ajungem acasă ne facem o farfurie mare cu cartofi prăjiți sau mai punem și alte combinații acolo și uite că nu ne simțim bine și clar ne poate afecta și sănătatea fizică. Dar e foarte important, inclusiv și persoanele care ajung să fie dependente de alcool. De multe ori la fel se întâmplă, știi? Seara, după o zi stresantă și într-o alergătură din asta continuă, cumva simt nevoia asta de relaxare sau de amorțire a ceea ce e în interiorul lor. Degrabă, da. Poate să fie, unii oameni fac asta din nevoia de relaxare, știi, eu nu mai pot, ce zi grea am avut și abia aștept să ajung acasă, să mă așez în fața televizorului eventual cu o înghețată, să mă relaxez, știi? Ok, no. O zi, odată, o înghețată, nu e nicio problemă, numai că dacă se repetă înghețata și obiceiul poate să devină. Dar e important, ca și la alcool, e important să observăm, să identificăm ce emoții începem să simțim, adică ce se întâmplă în sufletul nostru și ce se întâmplă în starea noastră interioară când îmi vine, da? Când îmi vine să îmi iau seară de seară o bere lângă mine sau mai multe, sau să iau seară de seară un dulce, sau să-mi iau o cutia cu bomboane de ciocolată, să observ. Deci primul pas este să observ ce simt și care sunt trăirile mele, care sunt emoțiile mele, de fapt ce nevoie am eu în momentul acela, știi? Și din lipsă poate de alte modalități de a ne gestiona emoțiile și trăirile acestea, ajungem să recurgem la consumul acesta dezordonat de mâncare sau de alte substanțe. Desigur, aici e important să facem diferența între foamea reală și foamea aceasta emoțională, știi? Apropo, de aia e și important să observ în interiorul meu ce emoții sunt acolo. Dar este absolut necesar să devin mai conștient de mine însă, să vreau să fac asta, că dacă, în primul rând, să accept că am o problemuță în sensul ăsta. E primul pas spre schimbare, că dacă nu consider că am nicio problemă, nu mai avem ce să discutăm. Pentru a schimba ne pot ajuta ceva. Și cei din jur să conștientizăm uneori ce se Da, întâmplă. da. E bine ca și familia să fie alertă sau prietenii atunci când observăm diverse tulburări din astea la cei dragi.
Dar vorbim despre alcool, despre zahăr, despre ingredientele sau alimentele astea care știm clar că pe termen lung mai ales nu produc efecte benefice. Poți să vii în contrabalans cu niște ingrediente care ne schimbă în mod cert starea de bine? Da, sunt, de exemplu, pe partea de legume, sparanghelul, legume, fructe, mă refer, poate să ne ajute, știi, și să ne susțină. Sparanghelul, avocado, sunt pe parte de proteină animală, de exemplu, cine consumă proteină animală, carne de curcan e mai recomandat așa pentru a aduce, știi, o stare de bine în plus. Peștele gras sau fructele de mare. Desigur, dintre legumele și fructele locale, să zicem, care sunt la îndemâna tuturor, recomanzi ceva în mod special? Adică, uite, să înlocuim ronțăiala aia care nu face bine, da, cu ceva ce face bine, dar care nu e neapărat avocado și sparanghel, care nu sunt nici de sezon, poate nu sunt la îndemâna oricui, ci cu ceva autohton. Da, uite aici, cum să zic, mă gândeam acum, știi, la cineva care avea obiceiul să ronțe câte un morcov, chiar la serviciu, știi? Și am observat că sunt persoane care preferă legumele astea mai tari, mai dure, știi? Și altele care preferă legumele ceva mai moi, cumva. Cum e roșia, în fine, roșia e fruct, de fapt, dar noi toți o considerăm legumă. Cred că, dincolo de, știi, și de recomandările acestea, cred că e important și să ne ascultăm corpul și să vedem ce simțim că e mai potrivit pentru noi, dar asta înseamnă și să ne conectăm mai mult cu intuiția noastră, știi? Și cu corpul nostru, cu partea asta de conștientizare. Nostru, chiar dacă e, nu știu, asediat cu tot felul de informații, zici că încă știe să ne ghideze. Da. Adică să avem încredere în corpul nostru. Da, dar e nevoie de exercițiu aici, știi? Că dacă suntem în haosul acela și în graba aia... Și să poți să faci diferența. Adică mie când mi se face poftă de cartofi prăjiți sau de orice fel de snack considerat nepotrivit, e ceva ce îmi cere corpul sau ceva ce îmi cere mintea? Sau emoțiile pe care le simți, știi? Poate să fie, cum să zic, poate să fie orice variantă. Dar de multe ori am observat, știi, în fine, de exemplu, da, mintea, gândurile, apare un gând, ce aș mânca niște cartofi prăjiți, știi? Poate aduce senzații, inclusiv de senzația aia, știi, când plouă în gură. Așa, sau chiar unele emoții, știi, poate chiar de nerăbdare, băi, da, chiar vreau o farfurie de cartofi prăjiți. Și atunci e important să știm că avem puterea asta noi, pentru că o putem folosi și în folosul nostru, știi? Dacă mintea are puterea asta, putem să inversăm procesul. Și când avem puterea să facem aceste schimbări în viața noastră, și poate am trecut deja sau suntem în cele 21 de zile, sau am trecut de cele 21 de zile, dar totuși familia sau prietenii noștri au un stil de viață diferit sau alimentație, fie că vorbim, nu știu, de decizia de a urma o dietă plant-based, de exemplu. Cum faci față cu presiunea celor din jur atunci când tu vrei să alegi un alt traseu alimentar decât cei din jurul tău? Da, într-adevăr, aceasta este o provocare și poate fi o provocare mare, pentru că, așa cum spuneam la început, știi, apropo de întâlnirile acelea din familie și nu numai, că poate chiar acasă la noi, știi, poate avem soțul care nu e de acord cu dieta pe care o țin eu sau... Avem copilul care e pofticios și vrea de toate și, în fine, și poate că l-am obișnuit tot noi, știi, până la un moment dat cu de toate și ne-am gândit, după aia am aflat mai multe lucruri și ne-am dat seama că nu e bine pentru noi și am început să facem niște schimbări. Și, într-adevăr, poate să fie provocator. De aceea este nevoie cumva de timp
de răbdare și de perseverență. Știi? Exercițiul ăsta. Ok, și dacă poate mergi, să zic, într-o vizită la părinți, știi? Sau, uite, poate la o aniversare și mă servește cu o bomboană. Na, poate eu nu mănânc ciocolată. Dar aici sunt diverse variante pe care le pot avea, știi, când sunt în fața bomboanei pe care mi-o oferă cineva, drag, desigur. Ok, pot să refuz politicos și să îi explic că, uite, poate țin o dietă care e importantă pentru mine și pentru sănătatea mea și vreau să-mi reglez niște factori, știi, fiziologici. Sau unii specialiști mai recomandă, de exemplu, că poți să iei bomboana, să-i mulțumești frumos și să o oferi mai departe, dacă o să fie altcândva un doritor de o bomboană de ciocolată. Da, fără să te întezi totuși pe altcineva sau Da. Na, părerile sunt împărțite, dar variante cu siguranță avem, dacă ne dorim cu adevărat. Și aici cumva știi ce putem face ca să ținem piept poftelor și să reușim să facem schimbările astea când le propunem. E important, știi, și această autoobservare, cum ziceam, și totodată conectarea asta cu noi înșine, pentru că putem acolo să descoperim ce resurse avem, știi? De multe ori, foarte mulți oameni observ că au probleme cu stima de sine și cu încrederea în ei înșiși, care la fel, tot de acolo, de la rădăcini vine, știi, aspectul ăsta de multe ori. Mi se pare că, mai ales pentru că tu ai vorbit atât de mult despre tineri și importanța educației pe care o primim când suntem cât mai mici, ca această psihonutriție să facă parte din curicula școlară cât mai curând, de fapt. Ar fi minunat. Știi, există astfel de programe în școli? Știu din ce am auzit și din ce informații au ajuns la mine până acum. Cred că în școlile private există încercări de genul acesta, dar avem nevoie de multă muncă în zona asta a sistemului de învățământ. Sunt necesare foarte multe schimbări și cu siguranță ar fi binevenite astfel de ore, știi, de întâlniri și de creare cumva, poate, a unei legături mai sănătoase cu mâncarea. Dar poate să ajute și educația în școală, dar până la urmă cred că cea de bază e tot din familie. De aceea tot spre părinți mi se duce mie gândul, știi? Da, pentru că... Deci cercul acesta cumva mai restrâns, dar controlabil, la care ai acces, zici că are un impact mai mare în viețile noastre. Are cel mai important impact, da, ce se întâmplă în familie. Apropo și de credințele de care vorbeam la început, știi, de a mânca tot din farfurie. Dacă în familia în care crește copilul, se setează niște obiceiuri sănătoase, de la început, e mult mai ușor după aceea, știi? Pentru copil să le mențină și să dea mai departe mai târziu. Dar, de exemplu, dacă la școală poate să ajute, să știi că, în fine, la un moment dat, poate și noi ne-am desprins la un moment dat de obiceiurile, știi, din familie și am aflat alte lucruri care ne pot ajuta mai mult și am putut să facem pasul ăsta. Dar e mai ușor dacă vin la pachet, știi? Dar ajută cu siguranță. Ajută cu siguranță și să fie astfel de programe implementate în școli. Cumva, dacă vin din mai multe direcții informații asemănătoare și se vorbește astăzi tot mai mult de un stil de viață sănătos, poate că și datorită tuturor afecțiunilor care au crescut tot mai mult în ultima perioadă. Dar aș vrea să mai menționez un lucru aici, știi, că tiparele astea sau
tentațiile astea, tendințele astea sau unele dependențe chiar, știi? Pot să vină chiar și mai de demult. Nu doar de la părinți, ci de la învățăturile și obiceiurile din familia noastră. Am întâlnit obiceiuri, inclusiv obiceiuri alimentare, când lucrez în cabinet cu clienții, știi, pe genogramă. Genograma e ca un soi de arbore genealogic. E efectiv uimitor, știi, cum 4 generații de femei, de exemplu, din familia mea au avut același obicei și aceleași probleme de sănătate. Că de asta cumva ultimele cercetări din epigenetică și spun că nu au ajuns să înțeleg la concluzia că de fapt nu se transmite genetic nicio boală. De fapt, ceea ce se transmite genetic este predispoziția. Iar predispoziția în viața noastră se dezvoltă și se activează, da? Se transformă într-o afecțiune sau o boală dacă menținem același tip de obiceiuri și de stil de viață. De obiceiuri, inclusiv ce țin de alimentație, dar inclusiv și de tiparele astea emoționale, de relaționare, de gestionarea emoțiilor, a gândurilor, cum ne setăm mintea noastră, știi? Ok, și dacă se repetă și merg pe același tipar, da, sigur că, da, toți din familia mea au făcut diabet, știi, cum am mai auzit și am întâlnit situații. Ok, dar hai să ne uităm puțin la tipare. Ce se repetă? Ce e asemănător între ce a făcut bunica și ce a făcut mama și ce faci tu? Oh, și când ies la suprafață, lucrurile devin mult mai clare. Dar mai pot, apropo de mâncare, știi? Am întâlnit situații când efectiv exista o foame dintre asta care părea că nu poate fi stăvilită, știi? Nu poate fi oprită și poate să vină de undeva de foarte de departe din inconștientul familiei noastre, pentru că de la strămoșii noștri, pentru că dacă ne uităm în istoria relativ apropiată, aș spune eu, știi? A ceea ce au trăit generațiile dinaintea noastră, au fost 2 războaie mondiale, a fost foamete. Deci atât de prezent și atât de mult, în atât de multe cazuri găsesc încă reminiscențele, știi? Foametii prin care au trecut cei dinaintea noastră. Deci am mers la un moment dat și a lipsurilor foarte mari. Am mers la un moment dat la cineva în vizită și am intrat la toaletă. Și când am intrat în baie, efectiv, aveam senzația că este depozit acolo. Măi, deci erau 5 saci de detergent de 10 kg, 10 șampoane, 15 săpunuri. Erau, efectiv, îți dădea senzația de depozit. Și am ieșit după aceea și întreb persoana despre ce se întâmplă la toaletă. Și știi ce mi-a răspuns? A zis că lasă, mai bine să fie decât să nu fie. Și să ne înțelegem că asta s-a întâmplat cu mult înainte de pandemie. Pentru că pandemia a trezit acum multe trăiri dintre astea care nu sunt ale noastre, știi? Și la fel de care trebuie să facem diferența și să ne detașăm puțin. Și acum trăim și în era asta, cum ziceai și tu, rețelelor de socializare, a unui tip de a face media foarte haotic și foarte orientat spre senzațional și cred că pentru generația mai tânără a contat și chestia asta, s-a stârnit un val de panică care a fost de-a mai departe, pur și simplu, în familie în familie. Da. Și au fost care au murit de frică, pur și simplu. Apropo de emoții, știi? Și de deci nu e doar un fel de a spune. Nu este un fel de a spune, pentru că frica, dar nu spun eu, adică sunt studii și cercetări științifice. Frica scade sistemul imunitar, adică slăbește sistemul imunitar, ne scade imunitatea, adică e vorba de schimbări chimice, da? Pe care emoțiile noastre pe care le trăim le produc în corpul nostru fizic. De aceea se întâmplă, da,
să ajungem să ne trezim într-o zi cu un diagnostic, cu oarece afecțiune mai gravă sau mai puțin gravă. Cumva, de aceea și știi, la somatic am gândit conceptul ăsta să vină în sprijinul, cumva să acopere tot palierul ăsta, știi, corp, minte, suflet, toate aceste direcții de care e necesar să ne ocupăm ca să putem să ne păstrăm sănătatea. Și atunci, de aceea facem și clase de mișcare, de sport, știi, inclusiv mișcare în natură. Avem un proiect care chiar așa se numește Mișcare în natură și facem sport și drumeții pe munte. Inclusiv partea asta de terapii somatice, de lucruri cu corpul, știi? Conștientizarea propriilor trăiri și ce senzații trezesc acestea și unde sunt blocate în corpul nostru emoțiile. Cine știe de când sunt ele acolo. Și atunci e foarte important, știi, cum ziceam, apropo de seriile alea, când ajungem acasă și intrăm în consumul acela și nu ne putem opri, e important să devenim conștienți și să găsim noi modalități de a gestiona trăirile acelea. Și de aceea și am creat programele astea și pe zona asta de terapii somatice și de lucru cu corpul, tocmai ca să putem să acoperim cumva plaja asta de care e nevoie să ținem seama. Deci cei care ne urmăresc, dacă nu reușesc pe cont propriu să se ajute, pot veni la voi. Cu drag. Multe sfaturi utile și gânduri orientate spre mai bine, pe care le-ai menționat, Alina. Îți mulțumesc tare mult pentru discuția de astăzi. Cei care ne urmăresc probabil găsesc și mai multe informații pe paginile voastre legate de toate practicile pe care le recomandați și ghidul acesta pe care îl oferiți spre interior și exterior deopotrivă. Îți mulțumesc așadar că ți-ai făcut timp pentru discuția de azi. Mulțumesc și vouă foarte mult pentru că ați făcut această călătorie cu noi în drumul hranei, cum spuneam și la început. Sper că ați avut răbdare să urmăriți fiecare episod și că sunteți aici cu noi la sfârșitul sezonului, parcurgând deja toate celelalte subiecte. Dacă nu, găsiți toate materialele pe paginile de socializare Mai Bine. Vă mulțumesc tare mult, mulțumesc, Alina, încă o dată. Mulțumesc și eu pentru invitație, cu drag. Să vă fie mai bine! Sper că această conversație ți-a deschis apetitul pentru a regândi modul în care hrana te poate conecta cu cei din jurul tău și cu natura. Invitația pe care o lansăm către tine este de a găsi propria ta cale prin care să contribui la o lume mai bună, rezilientă și pașnică.